Locația aleasă de Primăria Buzău pentru amenajarea orășelului este tot zona obeliscului din Parcul Crâng. La fel ca în ultimii ani, administrația locală nu va cheltui o sumă consistentă pentru organizarea evenimentului, doar 100.000 de lei. În orășelul copiilor se vor amplasa comedii, numeroase spații comerciale, chioșcuri, rulote și tonete, dar și figurine cu personaje îndrăgite de copii din povești și desene animate. Primarul Buzăului speră ca atmosfera de poveste din Crâng să fie completată cu zăpadă. Orășelul copiilor între 20 decembrie și 4 ianuarie, în Parcul Crâng, așa cum v-am obișnuit. Sper că, într-adevăr, anul ăsta să fie zăpadă. Ar putea, într-adevăr, și Dumnezeu să o dea în mai multe straturi și mai mici, nu la începutul sau la sfârșitul lunii ianuarie, să ne dea iarăși un metru ca anul trecut. Poate o să fie zăpadă și de Crăciun. Orășelul copiilor se va deschide sâmbătă 20 decembrie de la ora 16 cu un spectacol organizat de Casa de Cultură a municipiului, împreună cu Centrul Județean de Cultură și Artă Buzău. Andreea Bălan, Maria Dragomiroiu și mulți alți artiști vor urca sâmbătă pe scena din Crâng. Ediția din acest an a Orășelului Copiilor se va organiza în perioada 20 decembrie-4 ianuarie 2015.